Bun găsit la emisiunea Proiecte pentru Comunitate. Astăzi am ajuns în comuna Gorgota, unde se va lansa albumul fotografic Întregitorii, dedicat lui Alexandru Ioan Cuza. Bună ziua tuturor și bine ați venit la lansarea albumului istoric Întregitorii, Alexandru Ioan Cuza, volumul 2. Suntem onorați ca această lansare de carte să aibă loc în comuna Gorgota. După cum bine știți, comuna Gorgota este străbătută de drumul voivozilor, care trece prin sudul județului Prahova, pornind de la Cioran, Drăgănești, Gherghița, Balta Doamnei, Gorgota, Tinosu, Braz, Târșorul Vechi, Aricești, Rahtibani, Filipești de Târg, ieșind spre Târgoviște. Pe acest drum al voivozilor, în anul 2015, a fost ridicată, la inițiativa Consiliului Local Gorgota, statuia marelui domnitor unificator Alexandru Ioan Cuza, în localitatea Potigrafu, la intersecția drumului național 1 cu drumul județean 101E, în curtea școlii Potigrafu, pe locul unde locuitorii comunei Gorgota s-au întâlnit pentru prima dată cu domnitorul Alexandru Ioan Cuza, pe data de 20 februarie 1859, după ce a petrecut o noapte, noaptea de sâmbătă, 19 februarie 1859, la Ploiești, în drumul său de la Iași spre București, pentru a prelua tronul. Numele domnitorului Alexandru Ioan Cuza este strâns legat de comuna noastră Gorgota, el fiind cel care, în 1865, a semnat documentul prin care localitatea Gorgota a fost ridicată la rang de comună. Monumentul fondatorului comunei Gorgota, Alexandru Ioan Cuza, simbol al unității poporului român, Domnul Unirii, se află pe coperta acestui minunat album care îl lansăm astăzi. Mulțumim autorilor acestei cărți pentru onoarea de a pune pe coperta cărții statuia marelui domnitor al Unirii, Alexandru Ioan Cuza din Gorgota, realizată de sculptorul George Dumitru, membru al Uniunii Artiștilor Plastici din România. Vreau să mulțumim personal domnului Mircea Cosma pentru această inițiativă și pentru faptul că a inclus și Gorgota pe harta culturală a țării și, de ce nu, poate și a lumii. Vreau să dau cuvântul acum domnului profesor Vasile Radu, care o să spună câteva cuvinte legate de marele domnitor al Unirii, Alexandru Ioan Cuza. Mulțumesc. Și eu aș vrea să încep cu aceeași subliniere. Ne bucurăm pentru faptul că suntem onorați, că pentru a doua oară suntem în loc unde se lansează o carte. Nu-i puțin lucru, nu știu câte localități din țară se pot mândri cu faptul că în localitatea lor are loc o lansare de carte. Este a doua oară, sperăm să fie și a treia oară cu Întregitorii. De asemenea, lansarea aceasta și intrarea noastră, să zicem, în orbita localităților unde cultura reprezintă ceva pentru locuitori, se datorăm faptului că a existat preocuparea ridicării acestui monument, deși și la vremea respectivă au fost reticenți care nu prea au înțeles ei ce importanță are ridicarea unui asemenea monument. Dar iată că se vede. Cât va avea țara asta o istorie, cea mai frumoasă pagină va fi cea a lui Alexandru Ioan I, spunea Mihai Cogălucean. Cine a fost Alexandru Ioan Cuza? Așa ar putea întreba, suna o întrebare adresată unui elev sau unei persoane de pe stradă. Invariabil, răspunsul va fi același. O mare personalitate a istoriei noastre sau domnitorul Unirii, unei ar mai putea adăuga cel care a făcut marile reforme, alții ar putea spune despre moșii o roată sau despre o caua mare și o caua mică. Alexandru Ioan Cuza a fost mai mult decât atât. El reprezintă o personalitate singulară. A fost simbolul unei mari cotituri istorice trăită de națiunea sa. Pentru o perioadă de vreme, în statul care s-a constituit prin strângerea la oaltă a moldovenilor și muntenilor, în hotare unice, persoana sa întruchipa unitatea, căci marile
puteri garante, au acceptat faptul împlinit la 24 ianuarie 1859, punând condiția, greu de acceptat, dacă nu imposibil de îndeplinit, ca noul domnitor să cârmuiască alternativ într-o capitală sau cealaltă, la București sau la Iași, cu două guverne, două adunări, două administrații, deși titulatura celor două țări era Principatele Unite. Unirea fusese împlinită doar în persoana domnitorului Alexandru Ioan Cuza. Cine a fost Cuza? Primul boier cu numele Cuza este Dumitru, menționat în documente la sfârșitul secolului al XVII-lea. Acesta era comis în anul 1677, pentru că în 1696 s-a ajungă la demnitatea de Velstorenic. Iar între 1701 și 1708, la cea de spătar, Dumitru Cuza a avut trei fii, Teodor, Velișco și Miron. Acesta din urmă a fost căsătorit cu fiica cronicarului Nicolae Costin. Fiul cel mare al lui Miron a fost stolnicul Ioniță Cuza, străbunicului Cuza, executat din ordinul domnitorului Constantin Moruș din 1778. Unul dintre feciorii lui Ioniță, căminarul Nicolae Cuza, bunicul viitorului domnitor al Unirii, Nicolae a avut trei copii, Gheorghe, Grigore și Ioan. Cel din urmă s-a căsătorit cu sultana Cozadin și au avut doi copii, Dumitrache, care a murit de tânăr în urma unui accident de călărie, și Alexandru Ioan, viitor domn al Principatelor Unite. S-a născut la 20 mai 1820 la Bârlad, într-o familie în care tatăl provenea din vechea boierime moldovenească, mama fiind de origine greco-italiană, de pe malul Bosforului. După studii în țară, la un pension particular, în care a fost coleg cu unii dintre viitorii săi colaboratori, Cuza a studiat la Paris, unde a obținut bacalaureatul în litere. Reîntors în țară, a intrat în rândurile armatei, ulterior a ieșit din cadrele armatei și a deținut, conform studiilor și rangului său, diferite funcții în stat. Participând la mișcarea revoluționară de la 1848 din Moldova, după înfrângerea ei, ia drumul exilului. Mai întâi va poposi în Transilvania, apoi în Bucovina, Viena, Paris și în cele din urmă la Constantinopol, de unde avea să se întoarcă alături de noul domn Grigore Alexandru Ghica. În timpul domniei celui din urmă s-a remarcat în înalte funcții administrative, cea mai importantă fiind cea de pârcălap de covuri lui. Înlăturarea domnitorului Ghica a însemnat și pierderea pentru scurt timp a acestei demnități. Numirea în funcția de caimacam al lui Nicolae Vovoride, care dorea cu ardoare să devină domn, a însemnat revenirea lui Cuza în administrația de stat. Mai mult, Vovoride l-a integrat în armată ca sublocotenent și în scurt timp l-a înaintat pe viitorul domnitor la gradul de major și apoi colonel. Caimacamul credea că prin aceste favoruri îl adusese pe Cuza între apropiații săi. Cel din urmă nu s-a lăsat cumpărat și a declanșat, cu ocazia alegerilor falsificate pentru adunarea electivă, un mare scandal prin demisia sa din funcția de pârcălap. Această atitudine era o dovadă a caracterului său de om politic integru, corect și cinstit, care nu se îmbogățise din funcțiile publice, lucru pe care l-au apreciat cei care l-au ales domnitor la 5 ianuarie 1859. În țara românească, alegerile de deputați pentru adunarea electivă au avut loc la scurt timp după desemnarea lui Cuza ca domn al Moldovei. În județul Prahova au fost aleși ca membri ai adunării elective, care l-au ales domn pe Cuza, C.I. Filipescu, mare proprietar, I.G. Cantacuzino, mare proprietar, Gheorghe Morcovu, mic proprietar, Eco Jocaru, deputat sătean, Policronia de deputat de oraș și Grigorescu, deputat de oraș. Și în țara românească existau mai multe candidaturi, dar cel mai grav lucru era că Partida Conservatoare forma majoritatea în adunare. Fiind în inferioritate, unioniștii s-au bazat pe ajutorul maselor adunate în grabă din cartierele mărginașe ale Bucureștiului. Presați de mase, care deveniseră amenințătoare, deputații conservatori au acceptat în dimineața zilei de 24 ianuarie 1859 propunerea Partidei Naționale. Aceasta pentru a realiza unirea și pentru a pune marile puteri în fața faptului împlinit. L-a propus ca domn al Valahiei, tot pe domnul Moldovei, deși nu-l cunoștea. Ca urmare a unui compromis patriotic între cele două grupări politice, cea unionistă și respectiv cea conservatoare, sub influența maselor, Cuza a fost ales domn al țării românești cu 64 de voturi din tot atâtea exprimate. Cele două tabere au ales această soluție ca o ieșire dintr-un impas politic care putea duce la confruntări armate și la năruirea perspectivei unui viitor. Cuza a domnit sub semnul acestui compromis
și al Convenției de la Paris din 1858. Dacă la 1848 se manifestase de pe poziții de extremă îndrăzneală, gata de a se jertfi în anii Unirii, va ajunge un moderat, va fi un patriot îndârjit care dorea rezolvarea problemei țărănești. Cuza s-a confundat cu țara și a slujit-o cu dăruire. Cuza și-a asumat răspunderea de a domni și nu putea face acest lucru formal când el întruchipa Unirea, era simbolul Unirii. Patriotul onest, omul care își îndeplinise scrupulos însărcinările publice și a devenit domnitorul sigur pe el și pe misiunea pe care și-o asumase, conducătorul unui nou stat a cărei existență trebuia să o impună în țară și mai ales în afara țării. A preluat conducerea cu fermitate și cu dorința de a se dedica țării pe care a slujit-o pasionat. Din momentul în care îmbrăcase haina domnească, devenise un alt. Vă mulțumesc! Dau cuvântul acum domnului Mircea Cosma, autorul acestui frumos proiect Întregitorii, care cuprinde și acest volum pe care îl lansăm astăzi legat de Alexandru Ioan Cuza. Mulțumesc foarte mult, o să vorbesc fără tăbă. Pentru cine mă cunoaște mai puțin și mai mult din bârfele neisprăviților care nu fac nimic decât își dau cu părerea, fac această lucrare în calitate de membru al Academiei Europene de Cultură și Relații Economice, Academie cu sediu în Roma, în rândul care am avut onoarea să fiu primit în anul 2012 pentru cele 8 volume scrise până atunci, dedicate în exclusivitate istoriei naționale și pentru tupeul, cum au zis ei, de a fi pus în Roma pentru prima dată o statuie în bronz a lui Decevan. Că despre Traian Ocupantul le avem pe toate, îl cântăm și în național, deși a fost un jefuitor și un bandit, că toți cei care ocupă sunt bandiți, iar despre Decebal se știe prea puțin. Încet, încet, dacă urmăriți ce se întâmplă în lume, odată cu pătrunderea în Arhivele Vaticanului, veți ajunge la teza pe care noi o cultivăm din 1966, aceea că Dacia au întemeiat Roma și nu invers. În anul 2014 am desenat o medalie care am primit o cadou primarul dumneavoastră anul trecut, pe care sunt cele trei efigii de domnitori, așa cum sunt cunoscuți, care sunt cei care de fapt regatul de ceva sau lui Bremista, cum vă convine în funcție de asta. Ei sunt în ordine Mihai Viteazu, Alexandru Ioan Cuza și Ferdinand. Întâmplător sau nu, dar cred că a fost o întâmplare fericită, într-o perioadă în care eu treceam prin niște greutăți mai mari, primarul Comunei Gorgota pe care îl cunosc de foarte multă vreme, m-a luat consultant în a face monumentul lui Alexandru Ioan Cuza, pentru că nu avea o părere prea strălucită despre sculptorul cu care eu lucrasem vreo 80 de busturi și statui, și așa că am făcut câteva excursii la București când el era în Lut, când s-a făcut și așa mai departe, după care m-am implicat relativ suficient de puternic în amenajarea locului în care urma să fie dezvelit, netezind anumite lucrări acolo, și de aceea am zis că drumul voievozilor, într-adevăr, trebuie să-și aibă capitala în Gorgota, chiar dacă inițial insistase în Păciorani, unde dezvoltarea a plecat mai repede. Revenind, această trilogie a pornit cu volumul al doilea Alexandru Ioan Cuza din două motive. Despre Alexandru Ioan Cuza, documentarea a fost foarte ușoară și cunoscută. În general, știam că va ieși un album de 100 de pagini. Pentru Mihai Viteazu, care este o personalitate românească mult mai cunoscută în lume, a trebuit să primim o grămadă de acorduri de la muzeele care dețin tablourile mari. Pentru curiozitatea dumneavoastră, la Muzeul Prado din Madrid, când vă duceți și nu vă duceți numai să faceți, cum îi zic ăștia acum în limba engleză, cumpărături, îi zic shopping, da? Așa?
Sigur, costă ceva să intri la Muzeul Prado, vreo 15 euro sau 20, cred, dar acolo veți găsi cel mai mare tablou care s-a pictat în Europa despre Mihai Viteazul. Are 9,20 m lățime, 2,40 m înălțime, sunt 153 de figuri și se numește Masa Puternicilor Europei. Stau la masă Filip al III-lea, Henric al IV-lea, Rudolf al II-lea și Mihai Viteazul. Se mai zice Irodiada sau Capul Irod, pentru că un grup de doamne din costumate în epocă îi aduc lui Mihai Viteazul pe tavă Capul Irod. Sigur că sunt tablourile de la Praga și Viena, colecțiile de medalii ale împăraților Austriei, între care se găsește și unicat moneda de aur bătută de orașul Baia Mare pentru Mihai Viteazul, și pentru acestea reproducerea lor, copierea și fotografierea au semnat un efort foarte mare. Dar astăzi putem să vă anunțăm că în jurul datei de 1 decembrie lansarea volumului 1 Mihai Viteazul, care are 280 de pagini, se va face și la Gorgota. Întrucât această carte pleacă pe un itinerar foarte lung și întrucât Consiliul Județean Prahova a finanțat anul acesta o bibliotecă în Republica deocamdată Moldova sau Basarabia, la Hrincești, și care se inaugurează sâmbătă, această lansare va avea loc și acolo. Și atunci am zis că e important ca pe Pământul Vechii Dacii, cum i-am arit când mai mic, să o lansăm și după aceea să plecăm acolo, deși am refuzat invitația Liceului Alexandru Ion Cuza din Ploiești pentru lansare, trimițându-le numai la bibliotecă albumul, pentru că mi s-a părut firesc ca în Gorgota să o facem, având în vedere curajul, dacă vreți, și puterea primarului de a pune acest monument în Comuna Gorgota contra tuturor cârcotașilor care credeau că tot din banii lor s-au făcut și gazele și apa și canalizarea. Nu. S-au făcut din banii munciți de alții. Dacă punem impozitele și taxele din Gorgota 15 ani la să nu facem nimic, nu mai aprindem nici lumina, nici școlile, nici nu facem nimic, nu știu dacă realizăm jumătate canalizarea. În 40 de ani cu impozitele și taxele din Gorgota să pot realiza gazele. Deci, dar el a avut acest curaj, pentru că banii au venit din altă parte, să utilizeze o mică parte a bugetului comunal pentru cel care a creat această comună. Și dacă vrem să rezistăm în lume și peste 100 de ani copiii să mai audă că există România, trebuie să facem lucrurile astea. Într-o perioadă în care efortul unor găști, ca să nu le numesc altfel, să chinuie să globalizeze omenirea, să facă nația europeană și nu națiile care există acum în Europa și să încerce să facă Uniunea Europeană pe regiuni. Închei partea aceasta spunându-vă că pentru cunoscători și pentru cei care vor să-și aducă aportul la combaterea ideilor tâmpite de regionalizare care le avem astăzi în România, din arhivele acestei țări, am pus pe coperta din spate, pentru prima dată, să știți, harta României pe regiuni, așa cum a aprobat-o Carol al II-lea în 1938. Și cei care sunt profesori de istorie cunosc acest lucru. Ele s-au numit ținuturi, dar cât îl criticăm noi pe cel mai slab rege, într-adevăr, al românilor, Carol al II-lea, adică nația prea îmbuibată a degenerat la a treia spiță, nu? Familia de Hohenzollern, a patra o cunoaște. N-a fost atât de naiv să nu facă o regiune care să nu stăpânească trecătorile. Prahova făcea parte atunci din Ținutul sau regiunea Bucegi, în componența care intrau județele Brașov și Covasna. Astăzi, după cum le-au făcut băieții ăștia lui Soros și plimbați pe burse pe aici, nici o regiune din Muntenia nu mai are nimic comun cu vreun județ din Transilvania și nici o regiune din Moldova. Automat sunt separați. Regiunea dinspre mare, adică Dobrogea, și ea e separată de Dunăre. Tot băieții aia, când au făcut regiunea Marea, au făcut-o județele Ialomița, Constanța, Durostor și Caliaca. Și cealaltă regiune, Dunărea de Jos, cuprindea și cele trei județe, Ismail, Cahul și Volga din sudul Basarabiei. Iar regiunea Prut avea Soroca, Bălți, Iașu, Neamțu și Bacău.
Adică exista un pic de minte și de interes național, ceea ce astăzi lipsește, și ne pomenim cu tot felul de fraieri care vor să împartă România astfel încât mâine să poată fi declarată o regiune. Asta vrea să unească cu aia, aia cu aia, așa aia cu aia și toată strădania acestor oameni, numiți întregitori, cade dintr-o trăsătură de condei cu tinerii frumoși și liberi care nu știu nimic decât să facă pe telefon niște combinații să nu facă altceva. Deci ce vrem noi prin acest album? Prin această trilogie de albume vrem să arătăm cât de importante au fost aceste personaje pentru istoria poporului român și cum i-au magiat poporul și alte popoare în timpul vieții și după, până astăzi. Deci, acest volum cuprinde tablouri, fotografii, picturi din toate colecțiile care a avut Alexandru Ioan Cuza. Cuprinde tot ce este legat de casele care s-au păstrat până astăzi și cuprinde de asemenea modul în care l-a cinstit poporul. Prin emisiuni filatelice, prin timbre, prin statui, busturi și așa mai departe, până în zilele noastre, precum și cărțile care i-au fost dedicate și în care a apărut, care le găsesc în această carte. În felul ăsta am căutat noi să restituim istoria către urmașii lui Alexandru Ioan Cuza, dar mai ales pentru școli. Cartea este certificată ISBN, adică este cu indice de clasificare în Biblioteca Națională a României, așa că reproducerea ei și drepturile de autor sunt consacrate celor doi, mie și lui Manolache, care am făcut-o. Ea este realizată pe o hârtie care am importat-o din Finlanda, pe via Chișinău, de aceea veți găsi Ploiești Chișinău ca editură, Dorința, pentru că în general, hârtia de la Finlanda este de cea mai altă calitate pentru albume. Este un album color și are la loc de cinste statuia de la Gorgota, așa cum a fost în momentul dezvelirii ei. Sigur că amploarea cea mai mare a avut o statuia de la Iași în care s-au păstrat și fotografiile din anul în care a fost dezvelită, respectiv din anul 1912. Ce mai puteți spune despre el? Că primăria achiziționează 200 de volume la prețul de fabricație, 50 de volume le primește ca donație din partea Fundației Mihai Viteazu pentru a-i răspândi Republica Moldova. Traseul de lansare a cărții este mâine la ora 1 împreună cu domnul consilier doctor în științe Țurcanu, vom fi la Muzeul Unirii din Iași, unde îl vom lansa. Poi mâine vom trece, tot mâine trecem Brutul și poi mâine vom lansa la Hâncești. Vom lăsa câteva zeci de exemplare la Institutul Cultural Român din Chișinău pentru a fi răspândit în bibliotecile de acolo, după care, dacă suntem sănătoși, împreună cu domnul primar, în 17 noiembrie îl vom lansa la Heidelberg, unde, acolo unde a murit Alexandru Ioan Cuza, în 2010, cred că am dezvelit o statuie, 2011, cred că a fost, nu? 2011, am dezvelit o statuie, chiar în fața hotelului în care a murit, pe o înțelegere cu un primar, profesor universitar, care a trecut de bariera mândriei de a fi noi nemții și a înțeles că această localitate a avut cinstea și onoarea în istorie să fie pentru atâția ani locul unde care a sfârșit un regim mai important domnitor ai românilor. Mulțumim domnului Mircea Cosman, președintele Fundației Mihai Viteazu din Ploiești, pentru frumoasa lecție de istorie ținută. Aceasta a fost prima lansare a volumului dedicat lui Alexandru Ioan Cuza la Gorgota. Vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de Valea Prahovei TV.